În ciuda pandemiei și a lipsei unui teren de antrenament, echipa de baseball junior 3 din cadrul Clubului Sportiv Școlar Călăraș a reușit în urmă cu câteva zile să recucerească titlul de campioană națională. Directorul CSS Călăraș, Marius Tătaru, ne-a declarat că antrenamentele secției de baseball se desfășoară într-o cușcă improvizată. În acest moment, 4 dintre elevii înscriși la CSS sunt convocați la lotul național de baseball. În cadrul unui interviu acordat postului nostru de televiziune, directorul Marius Tătaru ne-a vorbit despre rezultatele obținute de sportivi de la începutul acestui an, problemele financiare cu care se confruntă clubul, secțiile funcționale în cadrul CSS și ne-a dat amănunte despre vârsta de la care se pot înscrie cei mici. Domnule director, dați-ne câteva amănunte despre rezultatele obținute de copiii înscriși la CSS Călăraș de la începutul acestui an. Da, pentru că suntem la începutul unui nou an școlar și noi ne desfășurăm activitatea în același mod ca și școlile de bază. Și pentru noi septembrie începe un nou an școlar, deși calendaristic vorbim, competițiile le desfășurăm practic de la 1 ianuarie până la 31 decembrie. Dar pentru că suntem la început de an școlar, facem un bilanț până acum. Și cu toate că, eu știu, situația vis-a-vis de epidemie nu ne-a permis să avem activități 100% competiționale. Unele federații au amânat sau au anulat chiar competiții întregi. Am reușit anul acesta la câteva secții, acolo unde s-au organizat competiții și finale pe țară, să participăm și chiar să obținem câteva rezultate frumoase. Și anume, la atletism am participat atât în sezonul de sală, în perioada ianuarie-martie, cât și în sezonul de aer liber, din iunie până în august. Și am avut bucuria să avem câteva rezultate bune, deci la atletism, cu două medalii obținute la categoria de copii prin Mihai Justina, care în sezonul de sală a ieșit vicecampion național în probe combinate, triatlon, iar în campionatul național de aer liber și-a luat revanșa și a câștigat titlul de campion destul de detașat și medalie de aur. Tot la aceste campionate am avut participări frumoase, cu un loc 4, Vasile Cătălin, tot la categoria de copii 1, în proba de tetratlon, Grigore Sabina, în proba de 800 de metri și Josiman Noemi, tot în probe combinate. De asemenea, la atletism am mai avut participări la finala pe țară cu juniorii 3, cei care trec acum clasa a 9-a, da? Prin Neagu Costin, prin Lucan Raisa și Tudor Noni. Toți aceștia au participat la finala pe țară de la Craiova cu o clasare destul de bună în primii 10 sportivi pe țară. La altă disciplină, și anume la baseball, am început participarea în campionate din primăvară, atunci când s-au dat drumul la competițiile pe echipe, pentru că cele individuale au avut un regim mai lejer, să spunem, vis-a-vis de testări și COVID și, eu știu, politica de protejare, de protejare a sportivilor în competiții sportive, da. Atunci când s-au acceptat și testele rapide, am reușit să ne înscriem, pentru că altfel ne-a fost foarte greu, da? Costurile pentru testările PCR erau destul de mari și nu am reușit anul trecut să participăm, dar în acest an, din primăvară, cum am spus, am reușit să intrăm în turnee și am avut rezultate foarte bune. Deja o parte din competiții s-au încheiat la baseball și am încheiat pe locuri fruntașe deja la echipa de junior 1, am câștigat Cupa României, locul 1, și în acest moment chiar astăzi au plecat la ultimul turneu final de la Târgu Neamț. În acest moment suntem pe locul 1 în clasament, dacă o să avem câteva meciuri bune la Târgu Neamț, vom fi campioni și la această categorie.
La echipa de junior 2, deci cei mijlocii, am ocupat un locul 3. Și la echipa de junior 3, junior mici, suntem și aici campion național. Deja s-au încheiat competițiile la aceste categorii. Am avut de asemenea bucuria la secția de baseball să avem 4 sportivi selecționați în lotul național de seniori. Deci deja ei fiind juniori, până în 18 ani au fost selecționați în echipa mare, care a participat la campionatul european în acest an. Și anume Ivan Răzvan Petronel, Ionescu Gabriel, Ian Curareș Cătălin și Constantin Valentin. Aceștia au făcut parte din echipa națională de seniori la campionatul european. Aici la baseball aș readuce iarăși în discuție situația destul de dificilă pentru pregătire, întrucât nu mai putem să ne desfășurăm antrenamentele pe un teren. Copiii se antrenează doar parțial, pe zone mici, într-o cușcă improvizată, doar cu anumite elemente. Nu pot să-și desfășoare jocul în integritate, să facă anumite scheme sau tactici. Și de asta poate am mai coborât undeva în clasament la anumite categorii. Dar chiar și așa, noi ne pregătim în continuare. Am avut anul acesta șansa de a înființa o echipă nouă de copii la Independența, pentru că anul trecut am înființat încă o catedră. Avem în acest moment două catedre la baseball cu doi profesori. Unul dintre aceștia, Șerban Iulian, alături de domnul Bălan, care este arhicunoscut de plan local în baseball. Deci Șerban Iulian a înființat o secție la școala din Comuna Independența, unde a primit sprijinul necesar și din partea școlii și din partea primăriei. Chiar aș putea spune că au condiții mai bune decât noi de pregătire. Și copiii aceia au progresat într-un mod chiar spectaculos, vreau să spun. Au fost selecționați în echipa de junior 3 deja, după mai puțin de un an de pregătire, aducând și un aport semnat la cucerirea titlului de campion național. E un lucru bun că reușim să ne extindem și în alte comune și avem în, nu știu, discuție, chiar o propunere poate de a construi o bază sportivă de baseball într-una din comunele limitrofe. Chiar am participat la o ședință vis-a-vis de strategia dezvoltării zonei Călărașului, care include și comunele limitrofe. Și una din propuneri pe care am făcut-o și care a fost bine primită a fost să extindem dezvoltarea sportului și în comunele din jurul Călărașului. Propunerea aceasta cu baseball-ul a fost una chiar foarte bine primită și încercăm să facem măcar o strategie, să facem o dezvoltare mai extinsă a sporturilor în județul nostru. Primarii cum au primit această propunere? Primarii localităților limitrofe? Au primit foarte bine, v-am spus. Deci, cel puțin la Independența, unde am demarat pregătirea cu echipa de baseball, au oferit un sprijin total. Deci, ne-au dat acces pe terenul școlii, acces pe terenul de fotbal al echipei locale, unde copiii și-au putut desfășura antrenamentele și este un lucru bun, pentru că în comune copiii nu prea au activități, da? Și atunci, dacă reușim, e poate un pic dificil și cu transportul și cu, eu știu, profesori care trebuie să facă naveta, dar cel mai important lucru, pentru că toți profesorii sunt dedicați și pasionați, este cel mai mic efort pe care îl facem. Cel mai important lucru este să avem sprijin local pentru a putea intra pe o bază sportivă, eu știu, poate chiar reușim să facem o colaborare cu comunele respective, să facă mici investiții și în domeniul acesta al sportului, da? Au fost primite foarte bine propunerile noastre. De altfel, mai avem o colaborare la Oltenița cu o grupă de atletism. În Oltenița nu există un club sportiv școlar, în afară de, eu știu, fotbal sau ce mai e acolo la local.
Am reușit de câțiva ani de zile, de vreo 3 ani de zile, suntem cu o grupă prezent și în Altenița, cu rezultate chiar foarte bune. Aveam un profesor colaborator acolo, care chiar a cucerit medalii la campionate naționale și chiar titlul național în proba de 400 și de 800 de metri. Anul acesta, de exemplu, câți elevi aveți înscriși la acest an? Anul acesta, pentru că mi s-a mai aprobat suplimentarea cu încă un post pentru disciplina în not, avem 8 secții, da? Și în total, în planul de școlarizare, avem 400 de elevi sportivi repartizați pe cele 8 secții. Diferă de la o secție la alta în funcție de numărul de profesori care sunt repartizați pe aceste secții. Și mai mulți avem la handball, băieți, unde avem 100 de copii. Urmează atletismul cu 76 de copii, baseballul, de asemenea peste 60 de copii. Celelalte secții, canotaj, caia canoie, not, volei, lupte, cu un profesor sau de profesor pe secție, în jur de 30 de copii cam la fiecare secție. Aș mai continua cu câteva rezultate foarte bune, pentru că am amintit de canotaj. La canotaj avem o participare acest an la campionatul mondial prin Nicoară Vasile Cristian, care este componenta lotului național de tineret. El este titular în proba de simplu și a participat atât la campionatul mondial din Cehia, cât și la campionatul european din Polonia. Fiind în primul an, a avut o clasare, să spun, bună, dar nu în primii 8, nu a prins finala, dar este un sportiv de viitor. El de altfel este campion național anul acesta la proba sa și mai are cucerite câteva medalii la campionatele de ergometru. Este un sportiv care mai rămâne încă un an, poate chiar doi la călăraș, să vedem, deja cluburile mari îl curtează ca să poate să facă un transfer la ele. Vom vedea unde va fi mai bine pentru el să facă un transfer. De asemenea, la canotaj mai avem o medalie de argint printr-un echipaj la categoria ușoară, Mina Mirel și Ghiță Georgian, care au luat o medalie de argint la campionatul național de ergometru. Printre medaliați, anul acesta se mai numără și un echipaj de caiac 4 la secția de caiac canoe, deci cealaltă disciplină nautică, care este în pregătirea antrenorului și profesorului Moise Daniel. Un echipaj format din Tabarană Daniel, Vârcu Ștefan, Ciocănescu Andrei și Ion Daniel au ocupat locul întâi, deci campion național în proba de fond 4.000 de metri. Alături de aceste rezultate, noi sperăm ca în 2021 să mai vină câteva rezultate. Deja anul nu s-a încheiat, v-am spus că urmăm să participăm în campionatul național de baseball, turneul final de la Târgu Neamț acum, unde sperăm un titlu național. Mai sunt câteva competiții care încep acum în toamnă la handball, pentru că anul acesta am reușit să ne înscriem și cu echipele de handball în campionatul național, unde poate luăm un start bun și vom reuși să prindem un turneu semifinal la cele trei categorii de vârstă. Și de asemenea, poate o serie de competiții de pregătire în toamnă acum pentru secțiile de atletism, pentru chiar pentru lupte, unde mai avem câțiva sportivi estimați. Sper ca acest început de an școlar să
însemne un bun start în pregătirea sportivilor sau în startul în campionatul național cum este la handbal. Și sper să putem să ne desfășurăm activitatea netulburați de această epidemie care ne-a dat peste cap pregătirea și participarea în competiții. Un pic mai devreme, domnule director, vorbeam despre lipsa unui teren adecvat pentru desfășurarea antrenamentului la baseball. Celelalte secții din cadrul CSS Călăraș, în ce condiții și desfășoară antrenamentele? Dacă aveți dotări conforme, mă refer și la cei de la canotaj și la cei de la caia canoie. Da, din păcate la baza materială suferim la majoritatea disciplinelor sportive. Ne străduim și facem propuneri permanent către autorități pentru că noi ca și club nu deținem baze sportive, ne desfășurăm activitatea în sălile și pe terenurilor autorităților locale, a primăriei, în speță. Spre exemplu, secția de atletism, dacă să le luăm un pic în ordine, secția de atletism desfășoară activitatea pe stadionul central. Pista aici este într-o stare mai puțin bună. Am făcut propuneri, poate se va reuși schimbarea cu o pistă sintetică. La baseball am spus deja că este nevoie stringentă de o suprafață de teren. Poate am reușit și noi să contribuim, avem deja niște discuții cu anumiți parteneri ONG-uri care ne-ar putea sprijini să amenajăm sumar această suprafață de teren, măcar să reușim să ne desfășurăm antrenamentele. La canotaj am primit sprijin de la primărie, în acest sens avem dat în administrare o suprafață de teren chiar la în zona podului 4, acolo, și este momentan într-o fază de amenajare, să spun. Intenționăm să facem un punct de pregătire acolo, o bază nautică pentru sportivii noștri, pe canalul siderurgic, întrucât deja Borcea a devenit foarte, să spun așa, nesigură pentru sportiv, circulă bărci, tot timpul este, nu știu, pericol de răsturnare. Canalul siderurgic este o zonă mai liniștită și am reușit să în urma discuții să ni se aloce acolo suprafață de teren, unde intenționăm să construim sau să amenajăm o bază nautică pentru secțiile de canotaj și de caiacanoe. Pentru sporturile de echipă, handbal și volei, iarăși avem o oarecare problemă. Ne desfășurăm activitatea de curând și în sala polivalentă. Am reușit cu sprijinul primăriei de curând să putem să folosim și noi sala polivalentă pentru pregătire și în curând pentru competiții. Pentru că până în prezent nu am reușit, era echipa mare unde, eu știu, erau probleme cu, nu aveam loc. Deși, din păcate, copiii călărășeni cred că ar fi meritat și ei să folosească această sală. Sunt trei echipe scrise în campionatul național. Practic, baza, ar fi trebuit să fie baza de selecție pentru echipa mare. Da? S-a făcut anul acesta un pas important prin acceptarea desfășurării antrenamentelor și jocului în sală polivalentă. Sigur că la cei 100 de copii înscriși nu ne este de ajuns doar programul de la sală polivalentă. Noi încercăm și mai intrăm la antrenamente pe la sălile școlilor și liceelor din oraș. În acest sens am colaborat cu liceul Danubius și cred că și anul acesta o să colaborăm. Mai intram mai de mult la școala Tudor Vladimirescu, școala 8, dar în prezent acolo este un centru de vaccinare și nu mai putem accesa.
Și din păcate sala de la stadion unde mai închiriam niște ore este în renovare și a cam rămas așa, nu știu când se va definitiva. Sala aparține cuvântului municipal. Deci sunt probleme, să spun așa, cu locațiile de pregătire. La volei reușim să avem o colaborare cu liceul Mihai Eminescu, folosim sala de sport a lor, acolo este și amenajat un teren de volei. De câțiva ani de zile avem un parteneriat cu ei și ne desfășurăm acolo antrenamentele și meciul. Deci, într-adevăr, problema bazelor sportive este o problemă care ne preocupă și ne afectează oarecum pregătirea, pentru că nu avem atâtea spații necesare la dispoziție. Da, sperăm că, nu știu, să ne organizăm așa încât să putem intra la pregătire oriunde avem nevoie. Anul 2021 a fost un an dificil, dacă ar fi să ne gândim că am început cu acea perioadă în care cu siguranță antrenamentele nu s-au putut desfășura, ținând cont că a fost blocat tot la nivel național. Cum a fost afectată performanța copiilor de această perioadă în care pur și simplu nu au putut să-și desfășoare antrenamentele? Din păcate, la unele secții la care nu am putut desfășura activități, pentru că regulile au fost oarecum diferite în funcție de sportul practicat. Cum am spus, sporturile individuale au avut o oarecare lejeritate și ne-am putut desfășura activitatea cu un număr mai restrâns de copii, în mod fizic, prezenți la antrenamente, pentru că online un sport de performanță deja este o utopie. Încercat și ideea asta de a face pregătire online cu sportiv de performanță. Nu, așa ceva este imposibil, nu poți să faci lucrul ăsta. Deci, revin, secțiile cu sport individuale unde am putut desfășura activitate cu un număr mai restrâns, astfel că pregătirea și rezultatele nu au dispărut. În schimb, într-adevăr, la sportul de echipă, unde nu am putut să strângem toată echipa, chiar dacă am făcut cu, un număr restrâns de câțiva copii, este dificil. Dacă nu ai echipa toată prezentă să lucrezi, este dificil să faci o pregătire sportivă corectă. Și în acest sens au fost câteva secții, handbalul, spre exemplu, baseballul chiar, au fost destul de afectate. Chiar vorbeam și cu colegii și spuneau că într-un final copiii se vede clar că au pierdut din pregătire și din îndemânare. Deci atunci când nu mai lucrezi cu obiectul, cu mingea, este dificil după câteva luni de zile să mai ai acele abilități, da? De prindere, pasare, șutare. Și s-a cunoscut într-adevăr că a scăzut nivelul de performanță la copiii care sunt în echipe. Comparativ cu anii trecuți, anul 2021, acest an pandemic, în acest an pandemic, ați resimțit o scădere a numărului de elevi? Sunt speriați? Mai vin să practice sport? Preferă să stea acasă? Copiii sunt dorși de mișcare tot timpul și poate chiar restricțiile, care au fost atât la școală cât și în, viața particulară, i-a îndemnat să vină în continuare să facă sport. Ei și-au dorit foarte mult și au continuat pregătirea în măsura în care și noi am putut să le oferim acest lucru, pentru că măsurile au fost restrictive și din punctul ăsta de vedere, dar dorința lor de a participa la antrenamente a fost clară. S-au văzut că și-au dorit să vină. Chiar la un moment dat erau puțin dezamăgiți că nu pot participa în competiții, că nu se mai organizează competiții, pentru că în final știți cum sunt copiii, te pregătești, dar ei sunt dorniți să participe și în treceri. Să concureze. Da. De la ce vârstă se pot înscrie elevii la CSS?
în funcție de secțiile sportive, pentru că vârsta diferă în funcție de sport. Avem copii de la 10 ani care pot veni la anumite secții, spre exemplu atletism, baseball, handball, recent în not, și să spunem de la 13-14 ani la sporturile un pic mai dificile, cum ar fi canotajul, caiaca, noi acolo, fiind în barcă și pe apă, trebuie să fie puțin mai măricei, să știe să și înoate. Deci avem o arie largă de vârste. În principiu, noi încercăm să începem pregătirea cu ei la vârste cât mai mici. Și v-am spus, undeva 90 ani începem selecția la anumite secții. Selecția o faceți dumneavoastră mergând în unitățile de învățământ și recrutând copiii care îi considerați potriviți pentru o anumită secție sau pot veni să se înscrie direct la dumneavoastră? Toate variantele, toate sunt, variantele sunt posibile, da. De regulă, selecția o facem prin observație la orele de educație fizică sau în anumite competiții sportive școlare, unde suntem prezenți, pentru că cel mai bine pentru noi este să vedem inițial copiii care au calități, este punct ochit, punct lovit, să spunem, da, întrucât, să spun, activitatea noastră este orientată către performanță, da, atunci trebuie să avem în vedere și o selecție adecvată, adică sunt, trebuie să selecționăm copii care au anumite calități, în primul rând morfo-funcționale, adică să și arate într-un fel, să și aibă capacitate de efort, să și își dorească să facă. Și sigur că cel mai bine un specialist îi vede atunci când sunt în activitate, în speță la ora de educație fizică. Acolo aveam, să spun, cea mai mare activitate de selecție în cadrul orei de educație fizică la școală. Acum, dacă lucrurile s-au schimbat un pic, am acceptat cu drag pe toți care au venit și au dorit să se înscrie. Și să știți că sunt foarte mulți părinți care vin cu copiii să îi înscrie la un sport. Acum, sigur că i-am primit pe toți, chiar dacă poate unii, eu știu, nu îndeplinesc toate condițiile de mare performanță, dar nu am refuzat copiii care vin să facă sport, pentru că cred că cel mai important lucru pentru noi este să avem o bază cât mai mare de copii. Că din 10 care vin, sigur, unul este cu calități foarte bune. Și atunci este benefic și pentru noi să avem un număr mare de copii, pentru că nu facem doar performanță, încercăm să facem și educație aici prin sport. De altfel, sloganul nostru este educație și performanță și nu vrem să facem performanță cu orice preț. Sigur că performanța presupune multe sacrificii, multe muncă, dar pe noi aici în club ne interesează în primul rând educația. Dacă nu, copiii nu capătă o educație adecvată, să gândească în primul rând ca un sportiv, chiar dacă poate, eu știu, calitățile nu sunt de mare sportiv, dacă nu gândește ca un sportiv adevărat, profesionist, nu poate ajunge mai departe. Și pentru noi munca asta de educație este foarte importantă aici. De asta poate avem și anumite, să zic, reușite și pe plan educațional. Spre exemplu, de la secția de atletism anul acesta avem doi sportivi care au devenit studenți, unul la sport, unul la Academia de Poliție. Sunt copii care își dau silința și la școală și pe terenul de sport. Deci pentru noi educația înseamnă foarte mult și acceptăm cu drag toți copiii care doresc să vină să facă sport. La începutul interviului vorbeam despre rezultatele obținute. În momentul de față, există resursă financiară pentru premierea acestor copii?
Cu resursa financiară stăm destul de rău, pentru că finanțarea noastră de bază este de la Ministerul Educației prin Inspectoratul Școlar. Acum, sincer, după situația asta cu pandemia, s-au redus și mai mult finanțările în ceea ce privește activitatea sportivă. Practic, anul acesta avem un buget la jumătate din ce aveam anii trecuți și n-aș vrea să spun o sumă care poate părea ridicolă. Noi, în orice caz, încercăm și ne desfășurăm activitatea cu ce avem. Am putea, sigur, fi sprijiniți și am încercat și am făcut demersuri, dar situația este asta care este acum și cu sponsorizările foarte greu. Bugetul nostru așa pentru activități sportive pe un an de zile la cei 400 de copii sunt anul ăsta undeva la 150.000 de lei. Adică e enorm de puțin. Sigur că nu ne comparăm cu echipele mari, dar asta am spus tot timpul. Cred că și din partea autorităților locale trebuie o mai mare susținere. Este important să avem echipe în ligile superioare la seniori, dar dacă nu investim și în copiii noștri, cred că facem o greșeală aici. Și dacă statul atât ne poate oferi prin Ministerul Educației, eu zic că autorităților locale ar trebui să, eu știu, cu toată sărăcia care este în momentul de față, ar trebui să investească un pic în copiii comunității locale. Pentru că e frumos să ne uităm la niște meciuri, eu știu, cu jucătorii aduși de prin alte părți, dar dacă nu facem și pentru copilași noștri ceva, nu avem o finalitate. Domnule director, vă mulțumesc pentru timpul acordat. Cu mare drag.